Cred că este firesc și este normal ca înainte de audierile publice și chiar și eu personal în campanie electorală mi-am propus ca să dăm raportul de activitate a primăriei pentru anul curent, ca dumneavoastră și împreună cu toți locuitorii să faceți cunoștință de lucrurile frumoase și lucrurile care s-au efectuat de către primărie pe teritoriul raionului Fălești. Cu toții cunoaștem că am avut un an destul de complicat, un an care cred că și în familiile dumneavoastră și în familia noastră, adică în primăria orașului Fălești, au dat lucrurile peste cap. Această pandemie nedorită cu care ne confruntăm și în ziua de astăzi ne-a schimbat radical activitatea, dar am depus efortul maxim împreună cu administrația publică locală și cu consilierii ca să facem față tuturor încercărilor, tuturor provocărilor și să contribuim la schimbarea vieții dumneavoastră. Eu am pregătit un raport a activității primăriei pentru anul 2020. Este voluminos, dar o să fim foarte succinți că m-am axat mai mult pe fapte concrete și pe dovezi. O să aveți în spatele meu posibilitatea să priviți ceea ce s-a implementat pe teritoriul orașului. Cred că prima pagină este clară, raportul de activitate pentru anul 2020. Am venit cu un mesaj de salut către locuitorii orașului Fălești, dacă îmi permiteți să nu dau citire, și să trecem la lucrurile concrete și faptele concrete care au avut loc. Eu am împărțit activitatea primăriei în 8 capitole și capitolele sunt evidențiate cu cerneală roșie. Primul capitol este proiecte de infrastructură. Anul acesta, de către primărie, a fost elaborat proiectul tehnic de construcție a unui nou sistem de canalizare din strada Constantin Stereș, strada Nicolae Testimițeanu, în sumă de 36.000 de lei, achitat din bugetul local. Îl avem la mână, rămâne în viitorul apropiat să facem întâlniri cu locuitorii acestor străzi. Un alt lucru este elaborarea proiectului tehnic de extindere a sistemului de iluminat public stradal în microraionul Gara Fălești, planul nou, strada Mihai Voluntir, strada Grigore Vieru, 15.315 lei, bugetul local. La moment, dumnealor nu au energie electrică. Un eveniment foarte important, care cred că cu toții l-am așteptat, este faptul că în ziua de luni sunt împuternicit de dumneavoastră, de Consiliu, ca să semnez contractul de alimentare și aprovizionare cu apă a orașului Fălești, o rețea de 18 km. Odată ce este semnat, cu siguranță va fi implementat în cel mai scurt timp. Și anul acesta, administrația publică locală a achitat contribuția obligatorie a proiectului reabilitarea și extinderea sistemului de aprovizionare cu apă în orașul Fălești în mărime de 2 milioane de lei din bugetul local și în total pe acest capitol avem cheltuieli de 2.051.315 lei din bugetul local. Un alt capitol este construcția și reparația drumurilor locale. Nu este de ascuns că avem un număr foarte mare de solicitări referitor la reparația și construcția drumurilor și credeți-mă că împreună cu consilierii, când ajungem la decizia de a selecta aceste drumuri, sunt foarte mari dezbateri. Și permanent ajungem la un numitor comun ca să fie bine pentru toate microraioanele din oraș, să putem investi practic în toate străzile. Anul acesta a fost executat lucrări de reparație capitală a străzii Toma Ciorbă în sumă de 762.777 lei din bugetul local. Cred că da, se văd pozele. O altă stradă este executarea lucrărilor de reparație capitală a străzii Iași din microraionul Fabrica de Zahăr, cu construcția rigorilor și modificarea podețului pentru apele pluviale
în mărime de 1.150.727 lei bugetul local. O altă stradă este executarea lucrărilor de reparație capitală a străzii Mihai Viteazu, 1.680.647 lei, contribuția bugetului local este de 400.000 de lei și bugetul de stat transfer special 1.300.000 de lei. Un alt drum este executarea lucrărilor de reparație în variantă albă a străzii Nuferilor din microraionul Gara Fălești, 284.911 lei, bugetul local. Și desigur că plombarea gropilor a îmbrăcăminte de beton asfaltic pe teritoriul orașului Fălești, practic am avut un volum foarte mare, 299.819 lei, bugetul local. În total avem investiți în infrastructura drumurilor 4.178.881 lei, bugetul local și bugetul de stat. A treilea capitol foarte important pentru imaginea orașului este amenajarea orașului. Pentru amenajarea teritoriului au fost alocați de către Consiliul Local Fălești 2.600.000 de lei din bugetul local. Cred că cu toții cunoașteți că acest lucru îl efectuează gospodăria comunală, ceea ce vreau să aduc mari plecăciuni pentru munca și efortul depus. Amenajarea pieței agricole din strada Bălțului, 418.762 lei, bugetul local. Amenajarea viceului public la piața agricolă, 175.000 de lei, 430, bugetul local. Reparația gardului de fier, instalarea stâlpilor și montarea iluminatului nocturn la stadionul de mini-fotbal cartierul Bălțului, 17.775 lei, bugetul local. Este denotat faptul că locuitorii din acest microraion au dat curs inițiativei noastre de a participa ca voluntariat și, practic, administrația publică locală a achitat doar cheltuielile de material. Tot lucrul a fost efectuat de locuitori, de voluntariat, ceea ce dorim să implementăm și pe viitor și să atragem cetățenii orașului să contribuie la lucrurile frumoase. Procurarea, instalarea indicatoarelor rutiere stradare și efectuarea marcajelor rutiere. Toate în totalmente constituie suma de 143.000 de lei, 589, tot din bugetul local. Au fost instalate 65 de semne rutiere, au fost desenate marcaj rutier, dacă nu mă greșesc, peste 25 de zebre și anul acesta, la fel, datorită audierilor din anul trecut, au fost propuneri ca să schimbăm puțin imaginea zebrelor, să trecem la culorile contemporane alb-roșu. Ceea ce ca experiment am încercat pe strada centrală Mihai Eminescu și credem că ne-a reușit. Dezăpezirea orașului pe timp de iarnă, 298.500 lei, bugetul local. Stropirea caștanilor, un monument și o imagine pozitivă a orașului Fălești, din strada Ștefan cel Mare, 74.424 lei, bugetul local. Plantarea pomelor și trandafirilor pe străzile din orașul Fălești și intravelanul și extravelanul orașului, 58.554 lei, bugetul local. Au fost plantați peste 3.500 de arbori de arțar și au fost plantați peste 120 de copaci decorativi în parcul central orășenesc. Un alt lucru este instalarea și amenajarea aparatelor de forță la aer liber, 160.835 lei din bugetul local. Cred că cunoașteți cu toții că vis-a-vis de monumentul Pușkin a fost în anii precedenți instalați teren de joacă și anul acesta am decis să amenajăm și terenul adiacent prin construcția băncilor, construcția urnelor, a trotuarelor și amenajarea cu piatră de râu pentru siguranța copiilor. Și totodată, anul acesta a fost instalat la stadionul din microraionul Dacia, care din păcate încă nu este spre finalizare, terenuri de forță, la fel,
unde rămâne deja în anul viitor să amenajăm la fel intrarea, pavajul, să instalăm sau să montăm porțile de fotbal și panourile de basket. Sperăm să reușim și locuitorii acestui microraion anul viitor să se bucure de condițiile pentru sport. Un alt lucru este extinderea sistemului de iluminat public stradal pe teritoriul orașului Fălești, 156.282 lei, bugetul local. Practic au fost procurate în jur de 300 de lămpi econome, a fost 50 de kilometri de cablu, sau 500 de metri, nu cer scuză, și încercăm periodic să trecem de la iluminatul care este destul de costisitor la iluminatul econom pe LED. Totodată, în aceste cheltuieli au fost efectuate lucrări la gara Fălești de trecere de la iluminatul pe fotodiod, ceea ce aveam probleme că uneori aducea cheltuieli în surplus, la iluminatul centralizat care se conectează de la orașul Fălești și totodată a fost iluminat podul care trece sub calea ferată. La fel, o solicitare a cetățenilor. O problemă foarte importantă la care am atras atenție este, desigur, că inundațiile și apele pluviale care se acumulează deosebi în strada Constantin Sterie și Testimițeanu și de aceea anul acesta, în limita posibilităților, am încercat să facem câteva lucrări ca să micșorăm volumul de apă. Au fost efectuate lucrări de evacuare a apelor fluviare din strada Constantin Sterie, strada Nicolae Testimițeanu și lucrări de curățire a Albei și Șuvățului de Jos, în totalmente 124.557 lei, bugetul local. Totodată s-au destupat 2 țevi subterane care blocau aceste ape, ca să putem evacua toată apa în Șuvățul de Jos. Un lucru la fel mult așteptat și putem să ne felicităm cu toții astăzi că dăm în exploatare, nu facem o sărbătoare pentru că nu avem permisiunea cu situația de COVID, dar astăzi se redeschide Parcul Central Orășănesc. Vă puteți bucura de frumusețea care a fost făcută și totodată sperăm ca să prețuiți, să protejați și să faceți observații celor care vedeți că fac vandalism. Reamenajarea Parcului Central Orășănesc, 1.980.000 de lei, 1.500.000 de lei bugetul local, 480.000 de lei Fundația Renato Usatăi. Amenajarea trotuarelor pentru pietoni din strada Ștefan cel Mare, strada Moldovei, strada Chișinăului, 874.947 lei din bugetul local și donații de 1.000 de metri pătrați pavaj Fundația Renato Usatăi. Cu strada Moldovei, pentru cei care să informăm, pavajul din Parcul Central care a fost sustras, a fost revizuit care era într-o stare bună și a fost amplasat pe strada Moldovei vis-a-vis de Casa de Creație și vis-a-vis de, cum îi spunem noi, restaurantul sau barul Luceafărul, ca să avem deja o alee completă când am redeschis parcul. Amenajarea și restabilirea scării de acces din microraionul Victoriei, 83.077 lei, bugetul local. La fel o solicitare foarte insistentă. Amenajarea și restabilirea a 8 stații din microraioanele Gara Fălești, Fabrica de Zahăr și Orașul Fălești, 336.522 lei, bugetul local. Am procurat 4 stații auto noi și am restabilit 4 stații vechi. În total, pentru amenajarea teritoriului din bugetul local a fost alocată suma de 7.503.254 lei, bugetul local și Fundația Renato Usatăi. Un capitol foarte important, știm cu toții că, cred că și eu personal și dumneavoastră consilierii și cred că toți dorim foarte mult să investim în instituțiile publice și să avem un învățământ de calitate, performant și cu respectarea tuturor cerințelor și normelor. De aceea, anul acesta, cu această situație de COVID, am avut posibilitatea ca să investim, eu cred că ceva deosebit în instituțiile publice
Și vă anunț ce s-a făcut. Reparația gardului la grădinița numărul 4, 127.112 lei, bugetul local. La moment se efectuează încă lucrări, vedeți din poze, era un gard într-o stare deplorabilă de pe timpul Uniunii Sovietice și necesita o intervenție urgentă. Lucrări de reparație a blocului sanitar și a sistemului de canalizare, grădinița numărul 4, fabrica de zahăr, 37.250 de lei, bugetul local. La fel, erau sistem de canalizare deteriorat, practic, erau scurgeri sub podele, în pereți și erau, într-adevăr, niște condiții grele de activat. De aceea s-au făcut lucrări și acum copiii au niște condiții foarte bune. Reparația urmează la grădinița 4, reparația blocului alimentar, sumă 157.307 lei, bugetul local. La fel. Lucrări de reparație a blocului sanitar și a holurilor din instituția grădiniței numărul 10, 240.000 lei, 935, bugetul local. Au fost reparate 2 blocuri sanitare și reparate 3 sau 4 coridoare. Eu nu am anexat chiar toate pozele, că avea să fie și mai complicat. Lucrări de reparație a blocului alimentar, a spălătoriei și călcătoriei, grădinița numărul 10, 350.450 de lei, bugetul local și finanțare de la FISM. Da, avem un lucru îmbucurător, practic, nu știu dacă sunteți la curent, dar cred că majoritatea cunosc. 3 grădinițe din orașul Fălești, grădinița numărul 8, numărul 10 și 12, au obținut finanțare de la proiectul FISM, unde deja a contribuit și administrația publică locală cu diferența de preț care era necesară. Deci la grădinița 10 a fost făcut lucrări la capitalea blocului alimentar, 250.000 a dat FISM, 100.000 a dat administrația publică locală. Totodată la grădinița 10, sistem de ventilare și utilaje de inox, în mărime de 89.150 de lei, bugetul local. Mobilier, paturi, scaune, grădinița numărul 10, 138.550 lei, bugetul local. Mobilier, paturi, scaune, grădinița numărul 5, 108.700 lei, bugetul local. Lucrări de reparație capitală a unei săli de clasă, grădinița numărul 5, 127.089 lei, bugetul local. Montarea ecranelor de protecție pentru protejarea copiilor în toate sălile de clasă, grădinița numărul 5, 75.600 lei, bugetul local. Ce s-are în vedere ecrane ca copiii să fie protejați în caz de, un accident, să spunem, sau o împingere a unui copilaș, să nu se lovească cu capul de bateriile de fier. Doamna director a venit cu propunerea ca să facă niște plase sau ecrane de protecție ca copiii să fie protejați. Conectarea la sistemul de încălzire pe gaze naturale, grădinița numărul 8, în popor îi spunem noi Maliutca, 499.189 lei, bugetul local și finanțare FISM. Este un lucru foarte așteptat, cred, și de doamna director și de noi. La moment se fac lucrări, sunt încă în curs. Sperăm ca până la finele anului să ne putem reconecta la gaze naturale și să oferim condiții, și mai economice pentru noi și mai bune pentru angajați și copii. Instalarea porților de fier, grădinița numărul 12, 34.963 de lei, bugetul local. Lucrări de reparație curentă a holurilor, a depozitului și montarea ușilor, grădinița numărul 12, 69.223 lei, bugetul local. Lucrări de reparație la 4 blocuri sanitare, grădinița numărul 10, 315.000 lei, 498, bugetul local și finanțare FISM. 250.000 au dat finanțarea FISM, 65.000 bugetul local. Și totodată la această grădiniță urmează să mai demareze încă lucrări la 2 blocuri sanitare în mărime aproximativ 300.000 lei. Instalarea unui pavilion de joacă pentru copii, grădinița numărul 6, Gara Fălești, în mărime de 51.000 lei, bugetul local. Pavilionul este în așteptare săptămâna viitoare, de ce am pus un pavilion, ca să nu vă duc în eroare, nu este încă instalat acesta care îl vedeți în imagini. Mobilier, paturi și scauni, grădinița numărul 6, 94.899 lei, bugetul local. Instalarea ferestrilor și ușilor la Casa de Cultură Gara Fălești, în mărime de 35.096 lei, bugetul local.
și reparația unei săli de dans, la fel lucrări la pod, la pereți și reparație a unei săli de dans, Casa de Cultură Gara Fălești, 46.675 lei și totodată au fost făcute și lucrări la sistemul electric finalizate. În total, în instituțiile de educație timpurie și în instituțiile de cultură de pe teritoriul orașului Fălești au fost investiți 2.598.686 lei din bugetul local și de la FISM. Noi am evidențiat doar lucrurile majore, desigur cheltuieli sunt suplimentare și mai mari, doar sunt niște lucruri care credem că nu ar trebui, adică știu, mărunțișuri. Activitățile sportive. Din păcate, anul acesta, cu situația care o avem, am reușit să petrecem doar 2 activități sportive. Este campionatul orășănesc la tenis de masă, unde au fost cheltuiți 1.250 lei bugetul local și am fost finanțați ca sponsor de către Mold Nord, fabrica de vinuri, cu câteva prezenturi pentru învingători. Și am reușit să petrecem campionatul orășănesc la volei masculin, 3.200 lei bugetul local și la fel Mold Nord ne-a sponsorizat cu niște premii. În total au fost cheltuiți pe acest capitol 4.450 lei bugetul local. Un alt capitol este activități culturale. O activitate culturală care am reușit este Ziua Victoriei, 5.500 lei din bugetul local și a fost sponsorizat de către domnul Denis Curcioc torta din imagine, care o vedeți pentru veteranul din oraș, domnul Cușnir. Și au fost dați premii la veterani și văduvele participanților de război. Comemorarea ostașilor căzuți pe câmpul de luptă de pe Nistru și Afganistan. 23.900 lei din bugetul local. Au fost acești bani alocați pentru suport financiar pentru toți participanților din aceste 2 războaie. Ziua Internațională a Femeii, 8 martie. Au fost cheltuiți 11.800 lei din bugetul local pentru felicitarea practic a 1.000 de doamne de pe teritoriul orașului Fălești. Ziua Profesorului, 16.200 lei bugetul local. Ca inițiativă și sper ca tradiție, am venit cu propunerea să decorăm din partea administrațiilor publice locale pe acei angajați ai învățământului care au peste 30 de ani sau 35, dacă nu mă greșesc, ani de activitate în domeniul învățământului, unde au fost premiați cu câte un cristal comemorativ și câte o floare simbolică. Au primit 40 de cadre didactice din cele 3 instituții, adică licee, a orașului Fălești. Am avut puțin, îmi cer scuze, scăpare, dar sperăm anul viitor să revizuim această greșeală și cu instituțiile de educație timpurie. Îmi cer scuze, dar a fost o greșeală tehnică care nu am putut să o evităm deja când am observat-o. Omagierea cuplelor nunta de aur, 13.000 de lei bugetul local. Tradițional de hramul localității, administrația publică locală premiază cuplurile care au 50 de ani adică conviețuite împreună. Anul acesta au fost în jur de 22 de cupluri, unde au fost decorați cu un premiu bănesc de 500 de lei. În total, pentru activitățile culturale au fost cheltuite 70.400 lei bugetul local. Activități de tineret. Reabilitarea muzeului la aer liber din orașul Fălești, 4.000 lei bugetul local. La inițiativa tinerilor a fost schimbată, dacă putem spune, imaginile din muzeul deja existent, au fost renovate și sper că este pe placul dumneavoastră. Excursia a tinerilor din oraș la locurile pitorești a Republicii Moldova, 3.000 lei bugetul local. De ziua tineretului, tinerii au ales o excursie la solicitarea dumnealor, unde noi am participat cu un suport financiar pentru a le realiza dorința lor. Instalarea parcărilor pentru bicicliști, 6.000 lei bugetul local, la fel o activitate a tinerilor. Au fost instalate 3
parcări în fața primăriei, la havuz și la aparatele de forță. O acțiune, la fel, la tinerilor care dumnealor au solicitat ideea mea, a fost, ca propunere, reparația podului de la intrare în oraș Fălești vis-a-vis de autogară. Acțiuni de salubrizare și reparația podului din preajma șurvățului de jos, 1300 lei, bugetul local. Vreau să aduc mulțumiri tinerilor pentru că, într-adevăr, imaginea orașului s-a schimbat cu această activitate și, într-adevăr, este plăcut și atrăgător la ochii locuitorilor. Amenajarea parcului destinat tinerilor din preajma instituției publice Liceu Teoretic Ion Creangă, 5.000 de lei din bugetul local pentru plantarea pomelor și instalarea scaunelor și, obiectului de protejare a pomului. În total, acțiunile de tineret au avut cheltuieli de 19.300 lei bugetul local. Un al optulea compartiment sunt parteneriate de dezvoltare și, dacă putem spune, donații. Un parteneriat care deja Primăria Fălești îl are pe decursul a 5 ani, este cu Fundația Renata Usatăi. Anul acesta Fundația Renata Usatăi a cadonat de hramul localității un tractor multifuncțional pentru salubrizare și amenajare. Parteneriat cu Fundația Renata Usatăi, cadou de hramul localității, tractor în mărime de 200.000 lei. Parteneriat Fundația Renata Usatăi, cadou hramul localității Gara Fălești, 1000 de metri pavaj, donație. Parteneriat Fundația Renata Usatăi, cadou pe timp de pandemie, 6.000 de sticle de apă potabilă, Spitalul Raional Fălești. Parteneriat Fundația Renata Usatăi, 100.000 de lei și 1.000 de măști pentru medicii din Spitalul Raional Fălești pe timp de pandemie, donație. Parteneriat cu Supermarketul Linela, produse alimentare în valoare de 5.000 de lei pe timp de pandemie, donație. Parteneriat, întreprinderea cu capital străin, Ideea Moda, 10.000 de măști pe timp de pandemie, donație. Parteneriat, Asociația Obștească Casmed, 120 de cutii cu produse alimentare pe timp de pandemie, donație. Parteneriat, Asociația Obștească Cutizătorul, implementarea proiectului Cetățenii implicați, comunități dezvoltate, servicii de calitate. Parteneriat, Camera de Comerț Industrie Nord, Expo Târgul Univers, toamna la Fălești. Parteneriat, Primăria Municipiului Iași, Călători Meridiane Culturale. Nu am anexat poză, suntem practic la ultima 100 de metri din ceea ce cunosc eu, de a semna la fel contractul de finanțare cu Primăria Municipiului Iași. În ce constă acest proiect? Constă în reabilitarea străzii Ștefan cel Mare, strada de Căștani, cum îi spunem noi, sustragerea pavajului, facerea fundației noi, scurgeri laterale și din lateral schimbarea pavajului. Un proiect în valoare de 1.500.000 euro, 750.000 euro beneficiază Republica Moldova, 750.000 de euro beneficiază țara România. Sperăm să fie un proiect succes și în următorii 2 ani să-l putem realiza și ne folosi cu toții de această stradă. Și un al 9-lea capitol, cred că este un lucru de laudă, sunt rezultatele remarcabile care le-a obținut Primăria orașului Fălești. Pentru prima dată în istorie ne-am clasat pe locul 3 la capitolul transparență, pierzând doar 2 municipii, 2 capitale, capitalei din Nord Bălți și capitalei din Nord, municipiul Chișinău. Vreau să aduc mulțumiri tuturor colectivului pentru acest rezultat frumos. Totodată vreau să aduc sincere mulțumiri tuturor consilierilor, tuturor specialiștilor din cadrul primăriei pentru efortul, munca depusă pentru rezultatul care îl avem acest an. După mine avem un rezultat frumos, dar mai avem în spate multe probleme, multe de realizat, dar cred că în limita posibilităților am făcut maximum ce am putut. Eu vă mulțumesc tuturor, acesta a fost raportul de activitate a Primăriei orașului Fălești pentru anul 2020.
Așteptăm, dacă aveți careva propuneri, replici, sunt binevenite, le analizăm. Dacă nu, vă mulțumesc și trecem la etapa a doua, dezbaterile sau deschiderea audierilor publice. Este, cum am spus, eu cred că un lucru destul de corect, un lucru care, într-adevăr, îl petrecem periodic. Cred că suntem nu prea mulți în sală, nu o să facem aici haos, o să ne respectăm reciproc. După cum am spus, cred că v-ați înregistrat cei care vor să ia cuvântul. Cei care nu, puteți să lăsați bilețele. Noi, grupul de lucru, o să le evaluăm și o să le analizăm. Cei care o să ia cuvântul la microfon, îi oferim 3 minute. Dacă doriți o replică, ne anunțați. Dacă doriți, aveți doar propuneri, o înregistrăm și mergem mai departe. Vă urez succes, vă urez să vă expuneți, pentru că, într-adevăr, pe perioada unui an, noi, administrația publică locală, chiar ne confruntăm cu multe probleme. Și cea mai mare problemă este că la audieri publice locuitorii orașului Fălești nu prea participă și nu prea își dau interesul, dar pe perioada anului vin cu propuneri către administrația publică locală, dar din păcate nu avem cum să le soluționăm pentru că bugetul este aprobat deja. De ce eu sper că veți veni cu propuneri concrete, cu propuneri și cu idei noi, interesante și strict necesare locuitorilor și orașului nostru. Dar să știți că nu toate propunerile pot fi realizate și de aceea noi o să le ținem cont de toate și consilierii cred că o să se expună la aprobarea bugetului. Eu vă mulțumesc, vă urez succes și după asta revin dacă aveți întrebări față de mine sau față de specialiștii primăriei. Și îi ofer cuvântul doamnei specialist economist, doamnei Aliona Bargan. Stimați consilieri, stimați cetățenii orașului, cu permisiunea dumneavoastră aș vrea să vă prezint proiectul bugetului local pentru anul 2021. Conform prevederilor articolul 4.5 din legea numărul 397 din 16 octombrie 2003 privind finanțele publice locale, cu modificările și completările ulterioare, veniturile bugetului orășănesc se constituie din venituri proprii, care includ impozitul pe bunurile imobiliare, taxa pentru patenta de întreprinzător, impozitul pe venitul persoanelor fizice ce desfășoară activitate independentă în domeniul comerțului cu amănuntul, impozitul privat, taxele locale aplicate conform codului fiscal, încasările din arenda terenurilor și locațiunea bunurilor, domeniului privat, alte venituri prevăzute de legislație, defalcări de la impozitul pe venitul persoanelor fizice în mărime de 50% din volumul total colectat pe teritoriu administrației teritoriale, transferurile cu destinație generală calculate pe bază de formulă distincte pentru fiecare unitate teritorială din nivelul 1, pe baza datelor din ultimul an pentru care există execuția bugetară definitivă. Transferurile cu destinație specială, alocate pentru cheltuielile aferente învățământului preșcolar, cu excepția cheltuielilor capitale, care sunt finanțate direct de la bugetul de stat pentru obiectele incluse în programul investițional. Veniturile colectate, granturi. Veniturile bugetului orașului Fălești pentru anul 2021 sunt estimate în sumă de 40.195,9 lei și includ defalcări de la impozitul pe venit persoanelor fizice în cuantum de 50% și constituie suma de 12.091.000 lei sau 30,1% din totalul veniturilor estimate.
În comparație cu anul 2020, prognoza veniturilor este în creștere, cu 1.503,7 mii lei. Din impozitele de proprietate se prevede încasarea sumei de 1.099,1 mii lei sau 2,8% din totalul veniturilor prevăzute. În comparație cu anul precedent, veniturile date s-au majorat cu 30,6 mii lei. De la taxele locale stabilite de administrație, pe teritoriul orașului se preconizează venituri în sumă de 3.788.000 lei sau 9,4% din totalul încasărilor și în comparativ cu prevederile anului 2020 sunt în creștere, cu suma de 73,9 mii lei. La taxe și plăți administrative se prevăd acumulări în sumă de 90,6 mii lei sau 0,2% din total veniturilor prevăzute. Față de anul 2019, estimările s-au diminuat cu 9.000 lei. De la taxe și plăți pentru utilizarea mărfurilor și participarea unor genuri de activitate, precum și din contul veniturilor de la locațiunea bunurilor, proprietate publică, se preconizează a fi încasată suma de 995,2 mii lei sau 2,5% din totalul veniturilor și comparativ cu anul 2020 sunt prevăzute cu 268,8 mii lei mai puțin, ce se explică prin micșorarea numărului de deținători de patente. Transferurile de destinație generale, ce vor fi alocate de la bugetul de stat, vor constitui suma de 1.972,1 mii lei sau 4,9% din total resurse și față de anul 2020 s-au micșorat suma de 25,2 mii lei. Transferurile cu destinație specială de la bugetul de stat constituie suma de 18.858,4 sau 46,9% din total încasărilor prognozate, inclusiv transferuri pentru infrastructura drumurilor, 1.984,8 mii lei, transferuri pentru domeniul protecției sociale, mediator comunitar, 61,2 mii lei, pentru instituțiile de educație timpurie, 16.812,4 mii lei, majorându-se față de anul 2020 cu suma de 850,6 mii lei. Veniturile colectate ale instituțiilor se preconizează în sumă de 1.301,5 mii lei sau 3,2% din veniturile totale, inclusiv plata părinților pentru întreținerea copiilor în instituțiile preșcolare calculate în raport de o treime din costul normei financiare de alimentație pentru un copil de 26 și 25 lei pe zi, 1.124,5 mii lei. De la prestarea serviciilor publice către populație, administrația primăriei prevede încasarea mijloacelor în sumă de 15.000 lei. De la locațiunea bunurilor, la grădinița 5, se prevăd încasări de 162.000 lei. Competențele de efectuare a cheltuielilor bugetelor locale pe domenii de activitate sunt delimitate prin legislație privind administrația publică locală și descentralizarea administrativă. De asemenea, costurile generale de implementare a legii 270 privind sistemul unitar de salarizare în sectorul bugetar aferente domeniilor proprii de competență vor fi acoperite integral din contul bugetului local. Cu referire la compartimentul cheltuieli de personal, vă aducem la cunoștință că la elaborarea proiectului bugetului pe anul 2021 s-a ținut cont de personalul efectiv încadrat și prognoza majorării valorii de referință. Pentru anul 2021, proiectul bugetului s-a elaborat pe baza de programe și performanță, ținând cont de legăturile dintre politicile și strategiile naționale și locale, cu alocarea resurselor și desemnarea clară a modalității de atingere a obiectivelor dorite, prin stabilirea unor rezultate măsurabile ale acțiunilor.
Sub aspect funcțional, cheltuielile bugetului se prezintă astfel. Cheltuielile serviciilor de stat cu destinație generală se prevăd a fi în sumă de 4.528,4 mii lei sau 11,3% din totalul cheltuielilor, inclusiv autorități executive, aparatul 4.328,4 mii lei, fondul de rezervă 200.000 de lei. Pentru cheltuielile aferente serviciul în domeniul economiei, și anume întreținerea și lucrări de reparație capitală a străzilor, se propune alocarea sumei de 9.665.000 lei sau 24% din totalul cheltuielilor bugetului. Cheltuielile aferente gospodăriei de locuințe și gospodăriei serviciilor comunale se prevăd în sumă de 6.382,8 mii lei sau 15,9% din totalul cheltuielilor, dintre care amenajarea teritoriului 3.634,7 mii lei, 9%, alocații pentru iluminarea stradală în sumă de 887 mii lei sau 2,3% din totalul cheltuielilor. Pentru aprovizionarea cu apă și canalizare sunt prevăzute alocații de 1.861,1 mii lei sau 4% din totalul cheltuielilor, inclusiv servicii managerul de proiect la construcția rețelei de apeduct și canalizare 123,1 mii lei și contribuția primăriei orașului Fălești la implementarea proiectului cu apă și canalizare 1.500.000 lei. Cheltuielile pentru domeniul culturii, tineret și sport au fost planificate în sumă totală de 1.407.000 lei sau 3,5% din totalul cheltuielilor bugetului. Cheltuielile aferente domeniului învățământ presupun alocații de 18.151.000 lei sau 45,2%, inclusiv educație timpurie 18.099.000 lei, odihna de vară 52.000 lei. În scopul asigurării funcționării instituțiilor de educație timpurie, transferurile cu destinație specială alocate de la bugetul de stat în sumă de 16.812,4 mii lei. Totodată, cheltuielile de alimentare, dar și unele servicii comunale vor fi acoperite parțial din contul resurselor colectate, în sumă de 1.124,5 mii lei. Cheltuielile pentru domeniul protecției sociale constituie suma 61,2 mii lei sau 0,1% din totalul cheltuielilor și reprezintă alocațiile pentru mediatorul comunitar, care se finanțează integral din contul transferurilor cu destinație specială pentru asigurarea și asistența socială. În contextul celor expuse, proiectul bugetului pentru anul 2021 prevede venituri și cheltuieli în sumă totală de 40.195,9 mii lei, dintre care 38.894,4 mii lei resurse generale și 1.301,5 mii lei venituri colectate. Asta e ce se preconizează pentru bugetul anului 2021. Dacă dumneavoastră aveți întrebări, solicitări, propuneri. Dima, lucrează și microfonul acela? Da, eu am să citesc propunerile care au venit, sunt în număr de 6 propuneri.
Cei care le-au scris, cred că dacă au careva explicații sau să expună și dumnealor, să apropie la microfonul din sală. Prima propunere este a domnului Rogăciov Vladimir, care vor fi măsurile privind înlăturarea inundațiilor din orașul Fălești, strada Constantin Stere, 80, strada Cărămizilor, 56A, Părăul și Vățul de Jos. Dacă pot să... Dacă eu explic ce am plănuit noi, dacă o să vă convină, dacă nu, ne dați, știu, alte răspunsuri. Noi, grupul de lucru care am lucrat săptămâna aceasta, am venit cu propunerea anul acesta, v-am spus că am curățit o parte a șuvățului de jos și am venit cu propunerea că o să vin, adică am venit către grupul de lucru, dar o să vin și către Consiliu, ca pentru anul viitor să alocăm în buget sumă ca să curățăm toată Albia, începând de la, cum îi spunem noi, Năsosnăi de acolo, până la pod, la autogară. Pe linii dreaptă se primește undeva 500-600 de metri. Asta e ceea ce noi ne propunem ca să curățăm Albia până când așa din pământ. Nu avem, din păcate, surse financiare ca să facem o Albie amenajată din beton. Știu dacă vă convine răspunsul, dacă aveți alte completări, nu sunt. 2. Damian Furdui, renovarea havuzului. Noi cu domnul Damian am avut, cred că mai multe întrevederi. Am convenit la părerea că primul pas care să-l putem face, să alocăm o sursă de finanțare pentru a face, în primul rând, un proiect. Asta este primul pas. Dacă domnul Damian, pot să expună, dumnealui a venit cu o viziune cum putem schimba imaginea havuzului. Eu sunt sigur și cred că dumneavoastră să fiți siguri, dar nu știm cât costă și cum poate fi realizat. Dar eu ofer cuvântul Damian. Da, mulțumesc, bună ziua la toți. Îmi pare bine că am posibilitatea să mă expun. Am o propunere, vin cu un proiect ce ține de renovarea havuzului. Această idee este realizată de către un arhitector din Chișinău, este un prieten de-al meu. Am discutat ce ar fi interesant pentru orașul Fălești. Știți că havuzul se află într-o stare nu foarte bună. Deja el nu mai este așa cum trebuie să arate, se dezmembrează mozaicul care este și eu am imaginea cum poate să arate havuzul la noi în oraș. Da, domnul Damian, ai și imaginea, da? Care... Da. Vizual e foarte frumos și merită de făcut, dar nu știm cât costă. Deci am spus că primul pas facem... El este un pic diferit, se păstrează o parte din havuz. Va fi havuz de tip uscat, în cazul că se acceptă ideea. Asta înseamnă că rezervorul se află în... Este un rezervor ascuns, se poate de mers, se vede foarte bine. Havuzul este compus din două elemente decorative, să zicem, este vorba despre o balerină și despre o arfă. Ideea este ca ele să fie din bronz. Poate fi folosit bronzul care este la direcția comunală, e vorba de Gagarin sau cum se numește. Cosmonautul, da. Și plusul este că apa nu se vede, nu se adună murdărie. În perioada rece rămâne un spațiu destul de drăguț, atractiv. Nu rămâne așa ca o gaură mare și care așteaptă primăvara ca să fie redeschis. Asta este propunerea. Dacă va fi acceptată, rămâne să vedem. Eu vorbisem doar cu... Da, nu am spus că aici va fi, proiectul presupune și iluminarea,
plus duzinele care dirigează fluxul de apă o să fie diferit, o să fie calculat, gândit. Se poate de aranjat și muzică, depinde deja de suma de bani care poate fi finanțată pentru acest havuz. Am vorbit doar cu careva din posibilii sculptori care să creeze aceste obiecte de artă, să zicem. Cunosc, să zicem, doar prețul la aproximativ, să zicem, dar trebuie de făcut un deviz de cheltuieli pe care eu nu îl cunosc. Trebuie să vină o firmă, companie, să facă costul. Da, numai decât, da. Scările trebuie renovate, trebuie renovat păretele, schimbat absolut tot trebuie schimbat. Plită și teracota, nu teracota, dar piatra care este alături. Da. De ce e așa convenit ca să putem aloca în bugetul local surse financiare ca să facem proiectul, să vedem merită să Mulțumesc. începem sau nu merită. Adică decizia cred că le aparține consilierilor. Este frumos, vizual, credem că și ca aspect a orașului va fi foarte frumos, dar nu avem, o sumă fixă cât ar costa acest obiect. A treia propunere, din partea doamnei Aliona Păcălău, asfaltarea străzii Vasile Alexandrii până la capăt localitatea Gara Fălești, păvarea unui trotuar pe strada laterală care duce spre sala de nunți Alina, localitatea Gara Fălești. Referitor la întrebarea 2, vă pot da eu răspuns. Noi mai avem depozitați încă 350 de metri de pavaj din partea Fundației Renato Usate, care preconizăm pentru anul viitor să continuăm construcția trotuarelor la Gara Fălești, începând, dacă eu mă exprim așa cam popor, de la stația lui Brânză, cum îi spuneți dumneavoastră, și până la barul Alina. Și deja la alți ani avem intenții să continuăm și de la stația lui Brânză spre club, adică periodic. Cu strada Vasile Alexandrii o să notăm solicitarea dumneavoastră, dar o să decide consilierii când o să selecteze străzile. Cred că știu dacă cineva poate să dă alt răspuns. A patra propunere, iarăși de la doamna Aliona Păcălău, construcția unui mini-stadion de fotbal îngrădit la Gara Fălești, pe locul unde sunt instalate porți de fotbal, joacă copii de fotbal, lângă podul de trecere a căii ferate. La aceasta nu vă pot promite, pot doar să vă spun că către primăria orașului Fălești s-a adresat o asociație obștească care la fel a primit din partea locuitorilor acestei localități o cerere cu în jur de 100 de semnături de a amenaja o zonă de agrement pentru teren sportiv, parc, etc. În ședința de vineri care o să aibă Consiliul Local, dumnealor întâi au solicitat să le dăm garanții că pe o porțiune de teren este posibil că să construiască această zonă de agrement. Eu am venit cu propunerea și vin către Consiliu ca terenul care spuneți dumneavoastră unde este amenajat două porți acum din fier să fie redicționat, adică să fie schimbată decizia că terenul este specificat pentru teren de fotbal și zonă de agrement parc. Și sperăm că domnii din asociația dată au spus că o să evalueze și o să elibereze gratis proiectul, la fel ca să putem avea, știu, careva costuri estimative cât ne costă plăcerea, dar din ceea ce am văzut noi, avem identic niște șabloane prezentate cum ne-a prezentat Damian. După părerea mea, peste 5 milioane de lei o să coste lucrarea. Unica ce noi inițiam, eu personal, să merg anul acesta la Federația de Fotbal, pentru că cunoaștem că ei sunt în parteneriate cu instituțiile publice, cu școlile, liceile, ca cunosc eu așa informații că sunt diferite proiecte, că dacă noi finanțăm temelia sau cum se spune padușca în limba rusă, dumnealor gratuit ne acoperă îmbrăcămintea de artificială. Dar din diferite, adică mai bine zis din situația cu COVID, mi-a fost refuzată
plănuire la președintele Federației și nu am, până în ziua de azi nu am o confirmare. A cincea propunere, iarăși doamna Leona Păcălău, amenajarea unui parc, cred că am dat răspuns, un parc de odihnă mic cu câteva alei, bănci și copaci decorativi cu iluminare pe timp de noapte în preajma complexului răstignirii la intrarea în localitatea Gara Fălești. Cred că am dat explicații. A șasea propune domnul Șoldan Valeriu, consilier local, renovarea havuzului, da? Lazar Dubinovski, așa se cheamă havuzul? Da, da, da. Adică renovarea havuzului Lazar Dubinovski, extinderea parcului cu pavaj și arbuș, cred că parcului central. Da. Și a treia propunere, lângă liceul Ion Creangă, în parcul acela, un teren sportiv, da? În aer liber, aparate de forță în aer liber. Propunerea numărul 7 de la Cugut Nadejda, dacă nu mă greșesc, cum rămâne cu locul de odihnă și agrement pe care îl doresc și îl solicită tinerii din orașul Fălești și grupul de inițiativă al tinerilor Fălești. Da, eu am citit personal solicitarea dumneavoastră, noi ținem să vedem, dar sunt multe cerințe care nu avem răspuns. Dacă puteți vă explicați ce doriți concret, pentru că și energie electrică și tablă de șah, ori dacă nu țin precis. Noi am să vă expuneți. Deci, noi cu tinerii am organizat focus grupuri și tinerii și-au exprimat doleanțele, dar noi am vrea ca măcar o parte din aceste doleanțe să fie îndeplinite, cum ar fi niște foișoare, niște table de șah și jocuri interactive pentru elevi, pentru tineri din oraș. Deci, cea mai mare parte ce este în posibilă măsură ce o poate îndeplini primăria. Bine, o să ținem cont. Solicitarea este anexată în cadrul primăriei. Consilierii o să decidă, v-au auzit astăzi aici propunerile tinerilor și o să se expună. Rămâne doar să păstrăm ceea ce este și ceea ce se face. Vă mulțumim. Către secretariat mai multe propuneri nu au parvenit. Poate cineva dorește la microfon. Da, domnul Coliban văd că ridică mâna. Poftim, să oferă cuvântul.
Vă mulțumim de propunere. Eu sunt sigur că fiecare dintre noi e de acord cu propunerea dumneavoastră, dar totul depinde, cum ați spus dumneavoastră, de sursele financiare. Noi anul acesta, în limita posibilităților și datorită gospodăriei comunale, vreau să duc mulțumire, am încercat pe perioada verii să întreținem și să fie curat pe scările astea care duc. Și credem că ne-a reușit. Practic, ceea ce am văzut în alți ani, foarte puține burieni, cum spun eu, și murdării am avut pe aceste scări. Dar, după mine, analizând și alte lucrări acestor scări, ca de exemplu municipiul Chișinău, când au fost renovate scările de la Valea Morilor, și analizând divizul care a fost acolo, cred că e complicat. Dar începutul cred că putem să-l facem. Știu, dacă mai are cineva, da, domnul Boris. Stradale, da? Da, pentru situația aceasta avem fondul de rezervă, cred că este destul de voluminos și putem acoperi cheltuielile. Cu propunerea de semne stradale, cred că este o propunere benefică, practic am văzut și eu ca și dumneavoastră în orașele vecine și deja și în satele vecine, dar rămâne să ne vedem costurile care sunt, poate facem primul pas măcar pe străzile centrale a orașului, să vedem dacă funcționează și dacă este efect. Și încă o propunere, ca eu să nu uit, este o propunere personală, care eu mi-am adus aminte acum. Aș dori și eu să fac o propunere, sper că Consiliul să mă susțină pentru procurarea a echipajului video în primul pas, că știu, 6, 7, 8 camere de a fi montat în locurile publice, în orașul Fălești, cred că în sumă de 100.000 de lei, eu adică nu am divizul, dar zilele acestea trebuie să primesc un diviz, ca să putem monta în zonele de agrement și în parcuri, pentru că ne este tare frică că nu vrem să învinuim pe nimeni, dar mulți nu o să respecte lucrurile frumoase din parcul central orășănesc și ca să-i putem pedepsi și avea dovezi, adică nu pedepsi din punct de vedere rău, dar din punct de disciplina. Să putem monta niște camere, adică sper că Consiliul să mă susțină. Este o scăpare a mea ca o propunere. Da, domnul Grușcă. Cu dezabilități, da? Da, este o situație complicată, dar cred că primul pas putem obliga agenții economici care au parcări să facă măcar o amenajare de parcare specială, cum ziceți dumneavoastră, pentru persoane cu dizabilități, dar parcările publice unde sunt în subordine administrației publice locale, cred că o să le amenajăm noi. Cred că gospodăria comunală totuși să se noteze și o să insiste asupra noastră să... Da, da, e binevenit, da. Mai are cineva propuneri? Acum e momentul. Da, domnul Scobioală, poftim. Bună ziua la toată lumea. Aș vrea să propun, sau, nu știu, ca o sugestie,
Cu parcările auto, e un dezastru în oraș. Adică, cumva de rezolvat chestiile astea. Mersi. Da, vă mulțumim frumos. Noi muncim în acest domeniu, dar am fi bucuroși dacă ne-ați da și dumneavoastră câteva sugestii și propuneri. O să încercăm, știm că e complicat, îndeosebi cu strada Mihai Eminescu, în zilele de piață până la 2, știm că e dificil, dar până când avem ce avem și o să încercăm să soluționăm. Dacă nu mai sunt propuneri, eu vreau să vă mulțumesc că ați găsit timp astăzi să fiți alături de noi. Ne bucurăm nespus de mult că nu sunteți indiferenți de viața și activitatea de dezvoltare a orașului nostru. Sunt sigur că împreună cu dumneavoastră putem face lucruri frumoase, putem face schimbări și sunt sigur că le vom obține în viitorul apropiat. Eu vă mulțumesc tuturor, vă urez o zi bună și până la noi întâlniri. Sănătate și succes tuturor vă urăm. O zi bună!